Până băieți, astăzi o să jucăm un joc după Google. O porcărie de joc. Care costă foarte mult. Avem pe aici pe fratele meu. Salut. Și este joc, dar din păcate nu putem să intrăm amândoi. E o copie al stand-up-ului mai clar. Noi acum am asta destul de mult. Și na. Și o să dau acest site. La 5. La cât? 50. Ai că e prea mult. Nu avem mulți abonați. Mai puțin. 20. Avem doar, cum zic eu, 6 abonați. 10. Avem doar 6 abonați. Nu e mulți. O fie 10 atunci. Bine, atunci 6. Să fie la 6. Ai fost să dau acest să zice acest hack. Sau această porcărie de aplicație. Lucrăm aici. Cred că e mai veche. Dar voi puteți să o instalați mai nouă. Hai să vă arăt. Deci aveți toate cuțitele. În afară de unul, pentru că e foarte veche asta. Avem un popit în formă de grenadă. Adică un popit în formă de bombă pentru plantat. Uitați. Uitați, vedeți. Da, mă enervează foarte mult că nu se pune mănușile pe popit, doar pe arme. Da, băi, cam asta a fost videoclipul, doar v-am spus de această aplicație. Să vedeți ce porcărie. Cum vreți voi. Eu sunt Antonio, băieți, în ultimul timp n-am mai crescut deloc abonații. Adică nici măcar unul, dar rămas așa. Deci dați și voi acolo un subscribe. Tu ce zici? Dați like. Subscribe, da. Și activați clopoțel pentru să vă notifice când o să mai postez. Aștia. Hai să vă zic despre ceva meșcher. O să fac un tutorial la... Nu, să-mi dau contul de stand-off la... cum să zicem noi, la 20 de abonați. Contul de stand-off muncit. Da. De 69 level. Deci eu vă pup, pa, cam asta a fost de clipul. Deci pe acolo un like, subscribe și... Pa. V-am ascultat, pa!